Rabla pentru tractoare 2024 și-a dat startul. Am confirmare de la sursă direct. Din 55.000 de euro total cu TVA, tu, ca gospodar, ca persoană fizică, ca aplicant pentru programul Rabla, dacă ești tânăr fermier conform definiției juridice până în 40 de ani, primești din 55.000 de euro 80% din valoarea achiziției. Deci 55.000 de euro din valoare. Acum să recapitulăm ce avem nevoie. Cine e tânăr fermier, 80%. Cine nu e tânăr fermier și este peste 40 de ani, 41-42 încolo, 65% din 55.000 de euro. Acte necesare. Doar persoanele fizice pot aplica. Obligatoriu să deții tu ca persoană fizică un atestat de producător agricol. Livadă, viță de vie, să ai atestat valabil emis de primăria de unde ai grădina sau vacile sau livada. Să casezi o rablă, autoturismul tău sau autoturismul lui vecinul sau tractorul lui vecinul, dar nu prea o să caseze nimeni tractoare, dar vă încurajez să casați tractoarele vechi și să nu ai datorii la stat. Da? 55.000 de euro poți să cumpere așa. Un tractor în valoare de 55.000 de euro, pe piață se oferă tractoare la 105 cai. De exemplu, Mecormicu are Duț, nu știu cum se numește, Duț, are 105 cai, foarte bune Duțurile. John Deere are 75 de cai. Landini are ofertă, cam toți dealerii au oferte pentru Rabla Tractoare 2024. Dacă ești un gospodar de undeva cu viță de vie, îți iei un tractor de putere mai mică, să zicem la 35.000 de euro, că voi nici cabină nu aveți necesar, și puteți să cumpărați în valoarea de 55.000 de euro, puteți să cumpărați tractorul obligatoriu să fie în achiziție și toate tractoarele minim euro 6, echivalentul. Vă luați un tractor mic, vă luați un atomizor, vă luați un plug viticol, o cositoare, orice, să nu depășiți tractorul plus implementurile, să nu depășiți 55.000 de euro. Acum, recapitulare. 55.000 de euro valoarea achiziției, obligatoriu cel puțin un tractor care să nu polueze, în ghilimele, euro 6. Ce tânăr fermier? 80% acoperă statul. 20% vii cu banul tău de acasă și nu mergi să faci rate. Ce peste și nu e tânăr fermier? 65% primește bani de la stat. Da? Atestat de producător valabil, să nu aibă datorii la stat de niciun fel, să caseze o rabla și să dispună de fondurile propriu ca să acopere 20% sau celelalte 35%. Aplicați direct prin dealer. Nu există consultant de fonduri europene pentru că se aplică direct la dealer. Procesul o să fie mare parte online. Scrieți în comentarii ce tractoare vă luați.